În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Locuitor pustiului și înger în trup și de minuni făcător te-a arătat, purtătorule de Dumnezeu, Părintele nostru Sisoie, cu postul, cu privegherea, cu rugăciunea, cerești darul luând, vindeci pe cei bolnavi și sufletele celor ce aleargă la tine cu credință. Slavă celui ce ți-a dat ție putere, slavă celui ce te-a încununat pe tine, slavă celui ce lucrează prin tine, tuturor tămăduiri. Să cântăm Domnului celui ce a povățuit pe poporul său prin Marea Roșie cântare de biruință, căci cu slavă s-a preaslăvit. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prin rugăciunile tale, Părinte, înviază-mă pe mine, care sunt omorât de patim ca unul ce stai acum cu îndrăznire multă înaintea vieții. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Lepădând poftele trupului, Părinte, te-ai luminat cu pofta cea dumnezeiască și ai părăsit toată negura patimilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Primind, Părinte, înăuntrul inimii tale, raza cea fără materie cu dragoste, ai urmat după Cel ce te-a chemat, Sfinte Sisoie, Părintele nostru, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Miluiește-mă pe mine, care sunt învăluit cu vifărul tuturor dezbirdărilor, Tu, ceea ce ai născut pe Mântuitorul, care este liniștea a toată lumea, prea curată Fecioară. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu tărie ai supus trupul cugetului cuvioase, iar sufletul le-a arătat neplecat robiei patimilor. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Costenel înțelepțește bine lucrând arătura sufletului tău cuvioase, ai odrăslit spicul nepătimirii și al minunilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu nemurire făcătoare de viață te-ai îmbrăcat, Mărite, urmând lui Hristos. Drept aceea ți-a dat ție harul de a învia și morții. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, loc de sfințenie și masă înțelegătoare, care ai ținut pâinea vieții, viața tuturor, te lăudăm pe tine, prea curată Fecioară. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne. Tu ești lumina celor întunecați și pe tine te laudă Duhul meu. Auzit am, Doamne, taina economiei tale, înțeles am lucrurile tale și am prea slăvit dumnezeirea ta. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu ploaia harului ai izvorât râuri de minuni, care curăță de spurcăciuni pe cei ce cu credință nezuiesc la tine, fericite Părinte. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu rugăciunile cele de toată noaptea și cu stările în picioare de toată ziua, curățindu-ți sufletul, l-ai făcut pe el lăcaștere inimii cuvioase. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Depărtatul te-ai fugind în pustie și așteptat acolo pe Cel ce te mântuia pe tine de împuținarea sufletului și răutate, prea fericite Părinte, și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Munte netăiat te-a văzut pe tine odinioară, avacum, prea curată, din care s-a arătat Dumnezeu și ne-a înnoit pe noi care eram sub păcat. Mânecând strigăm ție, Doamne, mântuiește-ne pe noi, că Tu ești Dumnezeul nostru, afară de tine pe altul nu știm. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Făcându-te lăcaș dumnezeirii celei întrei sori, ai șters chipurile patimilor din sufletul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Omorându-ți cugetul trupului tău purtătorile de Dumnezeu, ai înviat morții cu ajutorul harului. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ai născut pe soarele harului cel neapus,
luminează-mă pe mine cel întunecat. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Având înfrânare, rugăciune, dragoste curată, smerire întărită și iubire adevărată către Hristos, ai scăpat de pierzarea chitului celui viclean. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dumnezeu ți-a îndreptat cărările tale, cele către El, cel tare te-a făcut pe tine cu adevărat tare, ca să calci pe capetele șerpilor și ale scorpiilor, purtătorile de Dumnezeu prea fericite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu dragostea cea de plină către lumină, te-a arătat și înger pământesc și om ceresc, purtătorule de Dumnezeu Părinte. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Fecioară Marie, odorul cel preacurat al Fecioriei, curățește-mi gândul de negura patimilor și umple inima mea de har și de dreptate, ceea ce ești cu totul fără prihană. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele, și te rog, ridică-mă dintr-o adâncul răutăților, căci către tine am strigat și m-auzi, Dumnezeul mântuirii mele. Sihăstrind, înger pe pământ te-ai arătat, luminând cuvioase, gândurile credincioșilor cu Dumnezeu semne totdeauna. Pentru aceasta, pe tine, Sfinte Sisoie, cu credință te cinstim. Tinerii evreiști au călcat în cuptor văpaia cu îndrăznirea și focul în rouă l-au schimbat cântând, bine ești cuvântat, Doamne Dumnezeule, în veci. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Toată lumina Duhului ai primit-o cu minte curățită și te-ai făcut luminător credincioșilor care cântă, binecuvântat ești, Doamne Dumnezeule, în veci. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu focul cel dumnezeiesc al înfrânării, ai ars spinii păcatului și te-ai mutat către lumina cea înțelegătoare cântând, binecuvântat ești, Doamne Dumnezeule, în veci. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Mântuiește-mă, Maica Mântuitorului, pe mine, cel cuprins în adâncimea păcatelor, și mă răpește din toată răutatea vrăjmașului, ca mântuindu-mă să măresc ajutorul Tău. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Slujindu-te de rugăciuni neîncetate, ai lepădat stricăciunea patimilor de la suflet și ai curățit vederea cugetului Tău. Drept aceea, Sfinte Sisoie, te-ai învrednicit ca un proroc a vedea mai înainte cele viitoare, cu bună credință cântând, preoți binecuvântați, popoare, preanălțați pe Hristos întru toți vecii. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îngerește ai viețuit fiind în trup cuvioase și taberele cele potrivnice le-ai biruit. Drept aceea cu veselie te-ai sălășluit, Părinte, în viața cea fără materie, unde sunt cetele îngerilor cu care împreună acum cânți, preoți, binecuvântați, popoare preanălțați pe Hristos întru toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu. Cu sfințitele tale rugăciuni către Dumnezeu, curățește sufletul meu, căci sunt împresurat de spinii patimilor și de robia care mă cuprinde. Miluiește-mă, Părinte, purtătorile de Dumnezeu, ca ajungând curat să cânt tineri binecuvântați, preoți lăudați, popoare, preanălțați pe Hristos întru toți vecii. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Fiind sfințită de Duhul, ai primit în pântecele Tău pe Făcătorul firii omenești și în chip de negrăit l-ai născut pe El, Fecioară preacurată. Pe acela neîncetat lăudându-L cântăm, tineri binecuvântați, preoți lăudați, popoare, preanălțați pe Hristos întru toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. De 7 ori cuptorul, chinuitorul caldeilor l-a ars nebunește pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia de o putere mai mare mântuiți, Făcătorului și Mântuitorului a strigat,
tineri binecuvântați, preoți lăudați, popoare, preanălțați pe Hristos întru toți vecii. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătatu-s a minune înfricoșătoare în vremea dormirii tale, căci strălucea fața ta, Părinte, mai mult decât soarele, atunci când au venit cetele sfinților ca să ia Duhul tău și să-l ducă la Dumnezeu, Făcătorul tău. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, îndulcindu-te de frumusețile cele dumnezeiești, îndumnezeindu-te după har și luminându-te cu luminile cele prea luminate de acolo, mântuiește cu rugăciunile tale de stricăciunea cea întunecoasă a patimilor pe cei ce cu credință cinstesc pomenirea ta cea purtătoare de lumină, prea fericite Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, slujind lui Dumnezeu cu cuvioșie, te-ai făcut drept fără de prihană, depărtat de toată răutatea, cuvioșii fără de răutate, pentru aceea s-a odihnit treimea în inima ta și acum, în chip arătat, te îndulcești de dânsa, Părinte, vrednicule de laudă. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Din fapte, nici de cum nu este întru mine mântuire, că umblând pe cărarea cea potrivnică, m-am umplut de întuneric, dar Tu, ceea ce ne-ai răsărit nouă lumina cea din lumină, luminează-mă și mă mântuiește și nu mă trece cu vederea pe mine, care pierd în chip cumplit prea curată Fecioară. Înfricoșatul sa tot auzul de nespus al lui Dumnezeu pogorâre, căci cel preanalt de voie s-a pogorât până și în trup, din pântece fecioresc făcându-se om. Pentru aceea, pe prea curata născătoare de Dumnezeu credincioșii, o slăvim. Cu puterea înfrânării și cu fapta virtuților, ai omorât dezmierdările trupului înțelepte, drept aceea, crescând prea ales în urcușuri, ai ajuns către calea cea aleasă, Părinte, și stai pururea înaintea lui Hristos, împreună cu îngerii, Sfinte Sisoie, Părintele nostru. Și hrănitoare a lui Dumnezeu și Maică, te-a numit pe tine cu limba cea de Maică, propovăduitorul Harului, cunoscând prin Duhul a fi Dumnezeu Cel din pântecele tău. Iar când s-a născut, l-a arătat Fecioară cu degetul zicând, iată mielul care ridică păcatele lumii. Maica ta, cea fără prihană, Hristoase, văzându-te mor pe cruce, întins, striga, Fiul meu, cel împreună fără de început cu Tatăl și cu Duhul, cer înduială nespusă este aceasta, prin care ai mântuit zidirea cea înțeleaptă a mâinilor tale, cele prea curate. Pentru rugăciunile Sfântului Cuvios Sisoie cel Mare, Doamne, Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.